bine v-am găsit! Iată, suntem din nou la unul dintre interviurile cu care v-am obișnuit. Cel de astăzi este unul la fel de interesant precum și celelalte. Sunt sigură că o să-l apreciați, pentru că avem alături de noi doi frați, frații Groves, Anton și Damian, sau Anton and Damien Groves. Și suntem în inima Bucureștiului, pe o terasă superbă de la Piața Romană, unde se află și firma cu care colaborați voi pe tot ce înseamnă zona de animație și special effects. Bine v-am găsit! Bine. Ce faceți? Cum e perioada asta în care am fost izbiți oarecum de pandemie? Ați simțit și voi problemele legate de producție, de mersul firesc al lucrurilor? Normal, v-au afectat? Da. Bineînțeles, da, normal. Activitatea noastră s-a micșorat așa cum este, la fel că în toate domeniile. Față de anul trecut, cel puțin, cumva, da, e mult mai puțin activitate, dar ne-a dat un timp de gândire și... Sunteți într-o fază de scris acum? Nu sunteți... Da, noi, din fericire, cumva ne-a prins între proiecte, deci abia anul trecut am terminat Opin și noi lucrăm acum la un lungmetraj, deci... Tot de animație? Tot de animație, oarecum e o combinație, un hibrid de animație și live action. Și da, am avut mare noroc că ne-a prins exact în mijloc pe partea de scris și nu... Și totuși mă gândeam că cei care fac producție și regie de film clasic cu actori sunt și mai, să zicem, noviți de această perioadă, pentru că sunt faimoasele teste COVID, iată, și eu a trebuit să-l fac ca să pot să ajung pe platou de filmare. În ceea ce privește animația este un pic mai, să zicem, ușor, mă gândesc, pentru că sunteți în fața unui computer cu o echipă de colegi care, evident, probabil și ei trebuie să fie foarte atenți, dar nu sunteți condiționați de faptul că nu puteți filma în exterior sau cu actorii scene de diferite tipologii. Haideți să începem cu începutul, pentru că noi am obișnuit pe prietenii noștri care se uită la acest ciclu de interviuri să întrebăm pe invitații noștri care este începutul, once upon a time. A fost odată ca niciodată. Voi sunteți jumătate români, jumătate englezi, din Londra, partea englezească, și povestiți-mi un pic de copilăria voastră. Noi am copilărit într-un suburbie idilică, undeva prin sudul Londrei, în Croydon. Noi suntem născuți acolo. Mama noastră este româncă. Româncă de unde? Din București. Și e născut în Constanța. Da. Născut în Constanța, a venit din București. Ea, prin anii 70-76, a venit în Anglia. A emigrat în Anglia, unde s-a căsătorit cu tatăl nostru, Domnul Groves, din Bristol, și împreună am făcut copii, sunt noi doi și avem o soră mai mare. Deci sunteți trei frați. Sunt trei frați, da. Iată, am descoperit ceva nou și pentru prietenii noștri. Și pasiunea voastră pentru minunata și magica lumea animației, cum începe? Aveți un desen, o animație care v-a marcat în copilărie? Este o întrebare pe care de cele mai multe ori o pun invitațiilor noștri. Noi, cu toate desenele, noi am avut noroc că pe vremea când noi eram mai mici, aveam Cartoon Network, Nickelodeon. Nu ca noi, care aveam celebru VHS pe sub mână, ajuns împrumutat, zgâriat. Dar tot cu VHS-uri am avut Alice in Wonderland și all the Disney. Deci Alice în țara minunilor. Disney și toate... Deci sunteți generația care a fost marcată clar de Disney. Bineînțeles, cred că chiar dacă erai România, Anglia, oriunde, ei domina mai ales perioada de 80, anii 80. Știți de ce? Pentru că vorbind cu Andrei Mureșanu și chiar și cu fiica lui Agata, care este o generație foarte tânără de 21 de ani, îmi spuneau că ei au fost în primul și în primul rând marcați de Oblio. Iată, deci nu au vorbit în primis de Disney. Că poate părea banal că toți ne-am apropiat de Disney, dar fiecare om a fost marcat într-un fel sau altul de primele imagini care ți-au rămas pe retina creierului, într-un fel. Deci voi ați început cu Disney. Și când ați înțeles că este o zonă în care veți vrea să activați și în care amândoi veți fi uniți și veți crea regie de film și animație? Când ați înțeles lucrul ăsta? Eu cumva mereu mi-a plăcut să desenez când eram mic. Și cumva drumul meu spre filmmaking era prin acest pasiune de a desena. Când eram teenager,
cumva aveam aspirații să devin un artist de banzi desenate. Benzi desenate și făceam storyboard-uri la ideile pe care aveam și cumva începând acolo și mergând la cinema și văzând filmele care erau de actualitate și văzând și animații care m-au inspirat, m-am dat seama că clar este cumva nu e nimic mai frumos decât să vezi desenele statice, să le vezi chiar în mișcare. Și prin viață. Și le dai viață. Da, și cumva prin această cale am ajuns să studiez film și cumva acolo am ajuns. Și pentru tine a fost la fel? Tot un talent în zona desenului? Eu am alăturat Anton un pic mai târziu. Tu fiind mai mic decât... Mai mic, dar eu de fapt eram interesat de mic. Nu știu dacă era ceva implantat de maica mea că trebuia să devin un arhitect. Ea de fapt vrea pentru Anton doctor, arhitect și sora mea avocat, clasic. Da, cunosc. Și la mine cumva cred că am fost păcălit cel mai mult timp, că chiar am fost la facultate de arhitectură. Deci Anton a zis că am abandonat mai devreme la facultate de medicină. Eu chiar am făcut primii 3 ani. Am și lucrat un an la o firmă de arhitectură și am dat seama atunci că nu vreau să continui, că diferența între ce studiam la facultate, care m-a plăcut foarte mult, și realitatea care am confruntat la birou acolo, la firma de arhitectură, era super, o diferență foarte mare. Și am zis că o să stau un an, mă duc în România, că eram în Londra atunci. Și nici nu vorbeați limba română, din câte ne spuneți? Nu foarte bine, foarte puțin. Și am zis că vin, că Anton deja era aici și lucra în industria asta de film, a început să facă reclame, adică a început să lucreze în domeniu și eu am venit, am zis că stau un pic și eram setat să mă duc înapoi să studiez animație în Londra. Dar iată, după 13 ani n-am mai întors. Și ai făcut bine, pentru că ceea ce ați creat aici este, iată, și de curând ați câștigat inclusiv premiul Lucin, cea mai bună animație românească, cel mai bun scurtmetraj de animație românesc. Și chiar vreau să vorbim un pic despre Opigi. Cum începe această poveste? Cine a auzit povestea acestui domn, acest Globetrotter? Povestea a venit chiar de la un prieten apropiat, care a venit mai întâi auzindu-l despre povestea de pe net, pe un ziar de pe net din Buzău, care a spus despre povestea lui. Mie mi s-a părut, în momentul în care am auzit, incredibilă povestea și mai incredibil mi s-a părut că nu știa nimeni despre Dumitru Dan și ce a reușit să facă și că a intrat în Cartea Recordurilor și cumva din momentul ăla am zis că trebuie neapărat să facem mai cunoscut povestea lui și am vorbit cu Damian despre el și el a fost la fel de încântat și împreună ne-am gândit cum am putea să facem asta. Ați avut vreodată ideea să-l faceți chiar film sau documentar sau de la început era animație? Atunci când era la începuturi cu Bogdan, aveam planul să facem film, ar fi cel mai frumos film ever, dar înseamnă că ar fi fost cel mai scump film. Feature sau un documentar? Ce ați avut prima dată, un feature? Ideea era asta, cumva era și ne-am dat seama foarte rapid că nu exista bani ca să recreăm lumea de atunci, din 1910, toată lumea, că ei au fost prin toată lumea, prin Asia, prin Alaska, prin America, prin peste tot. Și ne-am dat seama că dacă am vrea vreodată să facem povestea, să redăm povestea prin film, singura mod de a face chestia asta era prin animație. Și cumva de acolo s-a născut ideea de a face o animație. Și după aia chiar am descoperit că fiica lui, Steliana, încă trăia și am zis mai întâi să mergem la ea, să vorbim cu ea
despre amintirile ei și perspectiva ei despre... Și să faceți o documentare directă cu persoana care auzea aceste povești? Oarecum, noi cumva... Era mai multe faze de research. Da, un pic de research, dar am zis să filmăm interviu și să Ceea ce plecăm. ați făcut. Și exact, care apare chiar la finalul, versiunea scurtă apare la finalul filmului Opinci. Și ea chiar ne-a povestit ceva spectaculos, că ea, fiind mic, tatăl ei, fiecare noapte povestea călătoriile lui prin lumea și ea credea că era o poveste din asta. Basme. Da, o basme, adică nu credea. Ați și folosit acest lucru în film, Da, apropo. da. Și abia când avea 7-8 ani și a început să citească și așa a văzut toate diplomele și ziare din alte țări care scria despre el, despre călătoria lui și a dat seama că de fapt tot spunea el era adevărat, el chiar fusese în țările astea, adică nu era doar o poveste. Deci a apucat să se confrunte direct cu tatăl ei și să-i spună că a știut, că a aflat că era chiar el cel care a intrat în Guinness Book. Este și un branding de țară până la urmă. Asta vorbeam și cu Bogdan în interviul trecut, pentru că este un element care ne aduce și nouă ca și români onoare. Și cum a fost procesul din spatele acestei animații? Cum ați început? Pentru că știu că îmi spuneai mai devreme despre acest stop motion pe care l-ați folosit cu actorii. Iată, o tehnică foarte interesantă și, cum spuneam mai devreme, dintr-o limitare financiară, până la urmă a ieșit afară o creativitate extraordinară și iată un scurtmetraj de animație excepțional și mega premiat. Cum a fost procesul din spate acestui? Noi inițial știam că există două lumi, adică am creat povestea între Steliana și tatăl ei, Dan Dumitru, și povestea călătoria lui, care era mai complicat. Dura 6 ani, a fost peste tot și am zis că să concentrăm mai mult pe relația între ei doi, că e ceva care putem să povestim mai bine într-un scurtmetraj. Și pentru că și voi însuși sunteți părinți, sunteți da. Și atunci ați avut și această, cum să zic, atragere versus relație părinte-copil, exact. Și povestea de seară. Și am zis că creăm două stiluri diferite pentru fiecare lume, adică lumea de călătorie care este full 3D și am zis că avem libertatea acolo să creăm o lume diferită, lumi diferite și fantastic. Onirică. Da, exact. Și mai colorat, că noi imaginam că el povestea fiica lui și ea imagina cumva toată povestea. Și după aia lumea lor, care am zis că trebuie să fie un pic mai rigid, mai fără culoare, mai gri. Da, și datorită faptului că el avea o meserie de funcționar. Da, de funcționar, exact. Să fie discrepanță între contrastare între cele două lumi. Și noi am zis că facem acela cu stop motion. Și am apucat pe drumul lung să strângem fondurile, am câștigat de la CNC și după aia am mai trebuit fonduri să completăm buget. Ați făcut crowdfunding? N-am făcut crowdfunding, am participat la The Robert Bosch Foundation, au un Stiftung care se întâmplă o dată pe an și ei premiază proiectele între coproducții între Estul Europei și Germania. Și noi am găsit un coproducător. Am aplicat, am fost shortlistat, erau 3 proiecte la final și n-am câștigat, adică am ajuns la locul al 2-lea și în cauza asta a căzut o mare parte din bugetul în care... buget. Și am ajuns la un impas. Și Anton poate să explice ce s-a întâmplat. Bine, acolo la impas noi deja testasem cu păpuși mici parte de stop motion. Noi, neavând foarte multă experiență în a lucra cu păpușile, cumva testul a ieșit interesant, dar pare că lipsea, era mult prea rigidă și mult prea, cum să zic, că nu... Sacadat în mișcare, nu să aibă fluiditatea pe care voi ați dat-o. Și mult prea puțin expresiv la ce căutam noi. Și cumva am zis că trebuie să găsim o altă tehnică.
care tot e animație, dar cumva ne ajută și odată și la buget și să creăm lumea lor. Și exact în momentul ăla aflasem de o casă, la un prieten care avea o casă, care tocmai cumpărase o casă veche prin munți. Și era o casă extraordinar de bine Era înghețat în păstrat. timp. Era înghețat în Wow. timp, efectiv. Aveau Bine mochete și carpete Ce și frumos, poze înghețat în chiar timp. și- Mi-ați dat o imagine cu cuvintele astea foarte sugestivă. Da. Și în momentul în care am intrat și am văzut pozele cu casa asta, am zis, băi, haideți să încercăm, poate să animăm cu oameni, efectiv să folosim casa asta și atmosfera pe care o avea și cumva să creăm păpușile de la scară mare și folosind character design făcută de Maria și Ilana Surducan, care au fost echipa de art care a lucrat, au dat designul și pentru partea de 3D și pentru partea asta. Noi am ținut cont de character design pentru păpușile, doar că l-am mărit la o scară mare. Ceea ce Și am înseamnă actori adevărați. Da, și am îmbrăcat actorii adevărați în aceste măști și costume. Și am pornit să facem o animație cu oameni. Extraordinar. Și tehnica a fost foarte interesantă. Noi am filmat efectiv, în loc să facem frame cu frame, cum este de obicei făcut cu păpușile, noi ne-am gândit că cum ar fi dacă am filmat toată chestia asta la 7-8 frame-uri pe secundă, deci am filmat cumva ca un burst de frame-uri și am redat acțiunile lor foarte lent, adică ei s-ar mișca foarte, foarte lent și noi și capturăm mișcările lor Prin ce? mai Prin lent. fotografie? Ați capturat Exact. mișcările lor? Fotografie, da. Da, și mai departe, cumva ce a ieșit din chestia asta era un efect de stop motion. Părea mai sacadat mișcările lor. Și am descoperit de fapt din limitările astea de buget și de timp O nouă și de tehnică tot, o nouă tehnică cumva, excepțională. oarecum. Și am zis că gata, asta e, mergem pe asta și Și ce m-a impresionat și mi-a plăcut foarte mult din ce mi-ați spus înainte să începem interviul ăsta, în primul rând actorii pe care ați folosit, care sunt actori 100%, sunt din trupa lui Dan Puric. Vorbim de actori care au o mobilitate excepțională, deci au putut să redea mișcările acestea în slow motion pe care voi ați putut să le captați, iar ca să aibă o bază de sonor, ați folosit vocile care fuseseră ulterior înregistrate, iată, marele Iureș, Tamara Buciceanu, și erau în slow motion inclusiv vocile ca să poată să-i ajute pe actor să se coordoneze mișcările. Ca timing, da, și atunci la filmare a fost foarte psichedelic, ca să zic așa. În cât timp? Toată mergea lent, vocile erau lente și parcă mergeam așa slow motion cu... Foarte interesant. Ca și cum ați fost regizor și de teatru. O săptămână au durat. Da. Deci, este și o regie de teatru de păpuși umane în slow motion, mutate în zona de animație. Da. Adică noi am bugetat și am estimat că partea de stop motion clasic inițial a durat 3 luni sau chiar mai mult pentru 8 minute de animație și noi am reușit cu tehnica asta să facem într-o săptămână. Deci imaginez cât am salvat la buget și la timp, însă la timp a fost cumva cu două tăi și dus întors, că a durat o săptămână să filmăm păpușile, dar fețele lor și expresii animate pe care noi vrem să creăm n-am putut să facem decât prin o animație 3D, o tracare, o postproducție și procesul ăsta a durat foarte mult, a durat 6 luni de zile, încât am tracat fiecare personaj și am și animat. Și să animăm fețele după aia și să repunem peste filmare și după aia compozitare și integrare în spațiu ca să nu pară că e ieșit din estetica
aleasă și Dar a fost complicat. Dar în această săptămână când ați filmat în casa înghețată în timp, cum ați spus, mi-a plăcut foarte mult această descriere, vă spun, am și vizualizat-o. Ați filmat inclusiv momentele în care el cu cei 3 prieteni ai săi sunt în jurul lumii, în călătoriile lor, pentru că acele erau mai delicate ca și mișcări. Țin minte când erau pe stânca aceea și unul cade din prăpastie. Acelea cum le-ați filmat? Tot cu acești actori care Nu, partea de călătorie este 100% 3D. Deci e total post-produs. Și înainte era un storyboard bine scris, descris? Era un proces mai clasic de animație 3D, unde am început cu storyboard, după aia cu blocking în animație și după aia la final cu animația făcut total, dar nerendat și după aia procesare de renendare să capătă culorile și Țin minte textul. că un lucru m-a frapat în această animație, țin minte jetul de apă. Părea efectiv celofan, ieșea afară din ecran această textură. Cum ați putut să faceți textura? Știu că tot Bogdan îmi spunea că e o tehnică specială și chiar vreau să-mi vorbiți despre lucrul ăsta. Da, aici, de exemplu, în casă, unde am folosit tehnica asta mai deosebit, hai să zicem, nu puteam să creăm efectele gen apă, foc, în cauza că la 7 frame-uri pe secunde n-ai cum să spune apei să mișcă mai încet sau focul să mișcă mai încet. Să aveți mai multe frame-uri, 16. Da, și dacă am fi făcut o filmare la foc cu mai multe frame-uri, efectiv arăta ca un foc 100% real, adică era cum ai filma un foc într-un film de live action. din estetica de animație. Și noi am adăugat după aia în post-producție, deci tot 3D, dar am dat o estetică ca și cum era celofan sau cum ai face dacă ai face un stop motion, teoretic ai face cu celofan, dar noi am creat lucrul ăla în 3D. Adică desenat și... nu, modelat în 3D și rendat în 3D, deci pe calculator. E un keypad, nu? Pe care se face este niște softuri de 3D, deci ei au folosit 3D Studio Max, e un soft folosit de Pixar, de toată lumea care creează animație în 3D. Tot în studioul fraților Provcenco cu care... Da. Cu Andrei și cu... Da, a fost de fapt o combinație, a fost și Framebreed, Studio Set și Fat Fox, deci mai mulți au contribuit. Ce au spus copiii voștri când au văzut animația? Au apreciat, au pus întrebări, s-au regăsit în povestea de seară în care tatăl le spune întâmplările? Cum a fost reacția lor? Mă refer la cei mai mărișori, că știu că cei mari au 5 ani. La al mei, unul e prea mic să înțeleagă mare lucru, celălalt care e mai mare încă e prea mic pentru filmul ăsta, adică asta e un film, eu zic, dedicat pentru copii de 7 plus, 7-8 ani. Fiul meu a rămas impresionat de moment când a căzut Alexandru în prăpastie. Numai asta a vorbit, a fost marcat și chiar un pic speriat. Da. Și a mea era, și fiica mea era foarte, mereu mă întreba unde este mama, că ea tocmai început să înțeleagă asta de family unit și nu înțelegea de ce nu este mama și ce îi răspuns. Este mama și cumva am folosit povestea din film, efectiv. I-am explicat că mama s-a dus la stele și adică cumva am explicat, am încercat să explic. Nu e meserie mai grea decât asta de părinte, cred. Și iată că tot mi-ați spus că prima animație pe care vă aduceți aminte, cel puțin tu mi-ai spus la început, Alice în țara minunilor, care și pe mine m-a marcat enorm. Eu văd o similitudine între acest film, Opinci, și Alice în țara minunilor, pentru că vorbim tot așa de imaginație. În cazul acela era o fetiță care adormise și imagina acea lume. În cazul acesta este fetița care ascultă povestea tatălui, dar și ea la rândul ei și imaginează această lume. Și oarecum în subconștient a rămas probabil această poveste care, de regulă așa se întâmplă la artiști, îți rămâne undeva o pictură, o muzică, un film, o stare. Iată, cu probabil pe copiii voștri, faptul că a căzut în prăpastie prietenul lui sau unde era mama,
undeva le vor rămâne și modul lor artistic le vor reprezenta în diferite forme în viața lor de adulți. Și acum am ajuns la discuția despre ultimul proiect la care lucrați cu atât de multă vervă și pasiune. Este un lungmetraj de animație combinată cu feature, cu live action. Cu live action. Tot un fel de hibrid, cum era și la Opinji. Deci toată baza e live action, e filmare și peste asta integrăm părți de animație, cel animation, și animații 3D și tracking și tot, și cumva ca să ajungem la tot așa la un hibrid, dar total diferit de Opinji. Adică altă tehnică de animație. Altă tehnică, altă estetică. Da. Altă estetică, mai movimentată, E mai dinamic. Adică mai multe frame-uri ca să dați. Da, e mai fluid. Povestea care povestim acum e despre muzică, despre performance și tehnica care am folosit pentru Opinji nu ne lăsa să fim dinamic. De exemplu, dacă actorii se mișcau de 4 ori mai încet, nu poți să sari în aer 4 ori mai, că gravitatea rămâne la fel, chiar dacă n-ai control. Deci noi am crezut că o să folosim poate aceeași tehnică un pic mai evoluat, dar am dat seama la un moment dat că e imposibil, pur și simplu nu ne lasă să... Da, după ce am venit cumva cu ideea povestii, ne-am dat seama că are nevoie de altă abordare. Și altă estetică. Și tema poveștii, puteți să împărtășiți câteva cuvinte despre ce e vorba? Sigur, e despre un muzician cult, underground, un muzician care... Ce înseamnă muzician cult? Un muzician care a devenit... Cult. Adică cineva care e cult, adică celebru, dar așa infamous. Da. Notoriu, cum s-ar spune. Înțelesesem cald. Care poartă o mască ca Daft Punk, de exemplu. Deci, cumva e înconjurat de mister, într-un fel, și acest artist... Carla's Dream. Ceva de genul, da, și Carla's Dreams, exact, care la un moment dat dispare de pe piață, deci are o viață scurtă, dar foarte intensă, dispare de pe piață și pentru 20 de ani nu știe nimeni ce s-a întâmplat cu el și el își reapare 20 de ani mai târziu și contactează fiul lui, ilegitim, să-și facă împreună o revenire, el dezvăluind că acum 20 de ani a avut un accident de mașină și s-a paralizat și a decis să dispară pur și simplu și să devină ca și cum o legendă. Și bănuiesc că în povestea asta aveți un contact extrem de strâns cu creatorii de muzică, cu compozitorul, adică trebuie să fie ceva organic, mai mult decât organic. Da, bineînțeles, da, adică sigur, adică de la faza de la început noi vrem să creăm muzica artistului respectiv, muzica originală și ca după aia să urmeze filmul și cine sunt muzicienii? Lor. Încă nu am găsit. Noi știm, dar aveți ideea în cap a tipologiei? Da, exact. Deci e o combinație între rock și electronic în zona aia. Da, cam nu e departe, sau Justice, genul ăsta. În povestea noastră el e un gitarist, adică cântă, dar și cântă la gitar și e un element care e foarte important în povestea, deci, dar nu vrem să fie rock clasic, vrem să fim totuși up-to-date. Și 2020 coerenți cu generația voastră și cu stilul pe care voi efectiv îl consumați și îl apreciați. Și bănuiesc că este ați spus lungmetraj, nu? Da, un lungmetraj. Da. Aș fi fost tentată să spun că este prima dată când aud în România de așa ceva, probabil ca și tipologie de muzică, dar îmi aduc aminte, nu știu dacă voi în copilărie ați avut ocazia să vedeți, dar pe vremuri erau niște minunății de filme combinații între animație și film, de exemplu Maria Mirabela. Și era animația animăluțelor care apăreau și era legătura între actori și animale, nu știu dacă le-ați văzut, dar ar fi frumoase de rescos cumva de la naftalină. Da, sigur. Ce să vă spun, vă doresc mult succes de aici încolo și să continuați atât în zona de animație, unde ați făcut deja extraordinar de mult și de frumos și ați fost extrem de premiați, dar și în zona de film tradițional și să continuați să le implementați cum faceți acum cu ultimul proiect.
Mulțumim foarte mult. Mulțumesc foarte mult. și Mersi. multă baftă! Mulțumesc. Mulțumim, la fel. Noi ne vedem săptămâna viitoare cu alte povești minunate și animate. Ciao!